V-ați gândit de multe ori de ce strada pe care locuiți sau pe care mergeți zi de zi poartă un anumit nume și care o fi istoria ei? Strada Alexei Mateievici are acest nume deja de un deceniu, dar care era numele ei anterior și ce o definea, care erau aturile? Pentru că aici e din centru și aici e parcul, e, cum să mă zic, ozerul cum a fost, adică Valea Morilor, cum le ziceam. Acum i-au pus Mateievici. Cine a fost Alexei Mateievici? Mateievici, un scriitor, dacă îmi pare mie. Sadova îi schema. Nu trebuie schimbat și Mateievici nică. Era Sadova, ea nu curca la nimeni, absolut nică. Era o stradă veselă, mai ales colțul ăsta, ceva nimai spus, dar mi-a pus etate. Aici era orașul vechi. Așa tot timpul, nu dă voie să construiești, nu dă voie nici să faci, că cu orașul vechi. Și ia că ce făcut din orașul vechi. L-a distrus, ia că până la arcă, și era la noi. O grada. Până la arcă era o grada. Și ia că au construit. Oamenii sunt diferiți. În timp ce unii oameni cunosc mai puțin despre personalitatea lui Alexei Mateievici, alții cunosc și de ce anume această stradă și nu alta a fost aleasă pentru a purta numele poetului. Strada poartă numele marelui poet național Alexei Mateievici, autorul nemuritoarei poezii Limba noastră, care a devenit ulterior și imnul de stat al Republicii Moldova. Este o stradă frumoasă, foarte bine amplasată în vechiul oraș Chișinău și este o stradă foarte înverzită. Și Mateievici undeva pe aici sau a locuit, mai degrabă a locuit aici undeva, sau undeva a fost cândva pe aici spitalul militar în care el a decedat. Sunt cunoscute mai multe detalii despre istoria străzii Alexei Mateievici. Strada Alexei Mateievici este situată în zona nouă a orașului, sau cum se numea atunci pe timpuri, în secolul XIX, mahalaua de sus a orașului, adică exista mahalaua veche, până la strada, astăzi strada Columna, adică zona sau partea medievală a orașului, existent până la 1812, iar după 1812 orașul s-a extins până la strada Mateievici. S-a numit în perioada țaristă, această stradă s-a numit Sadovaia, adică strada livezilor, deoarece după această stradă urmau livezi ale locuitorilor orașului Chișinău. De la 1918, această stradă a avut câteva denumiri: strada Viilor, strada Incoleț. După actul de ocupație de la 1940, de la 28 iunie, cât ar fi de straniu, dar s-a revenit la denumirile de străzi din perioada țaristă. Au numit-o Alexei Mateievici deoarece pe această stradă, în ultimii ani ai vieții sale, a locuit Alexei Mateievici. Astăzi avem și casa în care a locuit Mateievici, avem și placă comemorativă. Alexei Mateievici, o stradă mică din centrul capitalei, găzduiește mai multe edificii de mare importanță: Castelul de Apă, Universitatea de Stat, Academie de Muzică, Teatru și Arte Plastice, Ambasada Americii, Ambasada Belorusiei, intrarea în cimitirul armenesc și intrarea în Parcul Valea Morilor.